Nu, că eu l-arunc pe geam pe ăsta, micu. Bă, e doar un copil, mă, potolește-te. Am, pe bune, trapanele, acadele. Hai, mă, iubire, te rog. Hai, mă, bine, vezi că sună cineva la ușă. Bună ziua, agent Adi mă numesc, sunt de la poliție, sper că nu vă deranjez. Nu este nicio problemă, spuneți-mi cu ce vă ajut, puneți-mă în temă. Să vedeți, cineva ne-a apelat, era un vecin de-al vostru ce părea cam speriat. Așa și s-a plâns de zgomote, țipete și înjurături și am venit să văd ce e. Nu, liniști, nu sunt probleme, am avut o mică ceartă în familie, știți cum e? Nu știu, spuneți-mi ce s-a întâmplat și încă o întrebare scurtă, ce-i cu ăia 6 saci? Am făcut curat în casă că era război și de ce te doare capul ce are omul în gunoi? Mă, ce dracu faci, stai la vorbă cu un curcan. Deci vă rog, important să nu fiți recalcitrant. Ai dovezi pentru ceva? Nu. Măcar un mandat? Nu. Atunci nu mai pierde timpul, hai te-am salutat. Niciun păi, morții voștri de sticleți. Întăriri pe alunului, băieții sunt cam suspecți.